Copiii noștri sunt prezenți pe internet din primele zile de viață. Din dorința de a împărtăși bucuria cu prietenii și rudele și pentru a se mândri cu nou-născutul, mulți părinți au obiceiul să posteze poze pe rețelele de socializare cu bebelușul chiar din primele ore de viață. Din nefericire, foarte puțini părinți conștientizează pericolele la care și-ar expune copiii postând poze cu aceștia pe rețelele de socializare. Puneți poze cu fetița pe Facebook? Punem. Foarte frumos. De ce? De ce punem? Pentru apropiați, în primul rând, pentru cunoștințe, e o chestie de socializare. De plăcere, de mândrie, de plăcere, nu? Da. E și un pic de mândrie. Pentru apropiați, pentru că cel puțin eu în lista mea de prieteni am decât persoanele pe care le cunosc. Nu am, și profilul este blocat, nu e privat, așa că văd decât cei care mă cunosc, atât. Vreau să împărtășesc momentele frumoase cu cei dragi, atât timp cât n-am decât prieteni în listă. Asta e singurul motiv. Da, dar am pagina privată. Adică, deci nu văd decât prietenii și... Da, doar prietenii. Nu am public nimic. Dar de ce mi-ați spus direct așa că aveți pagina privată? Nu e ok să se pună poze cu copiii pe Facebook sau... Nu mi se pare normal. Poate ajunge pe alte site-uri. Nu. Deloc? Deloc. De ce nu? Că îi protejez puțin identitatea. Nu. Credeți că astfel ați expune la pericole? Da, mai multe. Am Facebook, dar nu pun poze cu familia. Faci alte chestii pe Facebook. Te informezi, mai vezi niște poze, mai găsești niște prieteni, vezi vechi colegi. Din dorința de a atrage un semnal de alarmă și totodată de a afla care sunt motivele părinților care postează poze cu copiii pe Facebook, o mămică din Constanța a inițiat o discuție pe această temă, care a stârnit controverse în rândul părinților. Răspunsurile au fost dintre cele mai neașteptate. Până la urmă e Facebook-ul nostru și facem ce vrem cu el. Păi nu, pentru asta sunt site-urile de socializare pentru expunere. Ca mamă este normal să te mândrești cu puiul tău. Pentru că sunt prea fericită și îmi împart fericirea cu câteva persoane dragi cărora le dau tag și am făcut un album cu bebelușul și evoluția sa. Pentru că acolo le voi avea mereu în caz că se strică, mi se fură sau îmi pierd telefonul. De 4 luni, toate pozele sunt cu îngerașul meu. Poliția Română urmează să lanseze o nouă campanie prin care îi va preveni pe părinți în legătură cu activitatea copiilor. Este bine de știut că check-in-urile care oferă informații în legătură cu locul în care se află copilul, dar și cu programul acestuia, pot atrage infractorii, pedofilii sau persoane care i-ar putea răni. Americanii au deja un cuvânt pentru cele descrise mai sus, sharenting, adică mania părinților de a posta la tot pasul poze și informații despre copiilor pe internet. Unii se tratează deja la psihoterapeut, alții nici nu se gândesc că au o problemă. Avem un copil tare frumușel, de ce să nu-l arătăm lumii pe Facebook? Ar trebui să nu punem poze pe internet cu copiii noștri pentru că odată ce au ajuns în mediul online, nu mai sunt sub controlul nostru.